Ne propunem în această lecție să rezolvăm următoarea problemă. Se dă funcția f definită pe R cu valori în R, dată de legea f de x egal 2x plus 3. Aflați area triunghiului format de graficul funcției cu axele de coordonate. Primul rând, pentru că funcția noastră este de forma f de x egal 2x plus 3, ea este o funcție liniară. Deci, într-un sistem de coordonate x sau y, graficul acestei funcții va fi o linie dreaptă care va intersecta cele două axe în două puncte. La intersecția dintre graficul funcției și axele de coordonate se va forma un triunghi. Iar acest triunghi este un triunghi dreptunghic, deoarece are vârful în punctul O. Și ni se cere să calculăm area acestui triunghi. Pentru a calcula area acestui triunghi, vom avea nevoie de cele două catete. Iar pentru a determina lungimile catetelor, va trebui să aflăm punctele de intersecție ale graficului funcției cu axele de coordonate. Aceasta va fi abordarea problemei. Ne vom desena din nou axele de coordonate urmând ca apoi să adăugăm graficul funcției, cele două axe, OX și OY. Și începem cu primul pas a rezolvării, am spus determinarea intersecției graficului funcției cu cele două axe. Începem cu intersecția graficului funcției, deci G de F, intersectat cu OY, cu axa OY. Știm că atunci când graficul funcției intersectează axa OY, obținem un punct care are abscisa 0, adică X este egal cu 0. Adăugăm aici faptul că de fiecare dată când calculăm un f de x, obținem un y, o relație esențială pentru aflarea intersecției cu axele. Și atunci, în relația noastră f de x egal cu y, noi știm că x-ul este 0. Deci obținem relația f de 0 este egal cu y. F de 0 înseamnă 2 ori 0 plus 3 este egal cu y. Ceea ce ne conduce mai departe la 3 egal cu y și vom citi de la dreapta la stânga y egal cu 3. Am obținut astfel primul punct, intersecția cu axa Y, adică punctul A de coordonate 0, pentru că X-ul este 0, și 3. Trecem mai departe la intersecția dintre graficul funcției F și axa OX. Ce știm aici este că de această dată Y-ul este egal cu 0. Înseamnă că în relația noastră F de X egal cu Y, avem F de X este egal cu 0. Înlocuim din nou pe f de x, 2x plus 3 este egal cu 0. De această dată cunoaștem y-ul și vrem să aflăm x-ul, ceea ce ne conduce la o ecuație. Scădem cu 3 în ambii membrii și obținem 2x egal minus 3, iar dacă împărțim cu 2 în ambii membrii, obținem x egal cu minus 3 supra 2. Rezultă de aici, intersecția cu axa OX este punctul pe care îl vom nota B, de coordonate minus 3 pe 2, acesta este X-ul, și 0. Am determinat deci cele două puncte de intersecție ale graficului funcției cu axele de coordonate. Urmează să le reprezentăm pe desen. Începem cu A de coordonate 0, 3.
avem 0 pe axa OX și 3 pe axa OY. Deci aici punctul A de coordonate 0 și 3. Urmează punctul B de coordonate minus 3 pe 2, 0. Minus 3 pe 2 înseamnă minus 1,5. Deci îl avem pe minus 1 pe axa OX și apoi minus 1,5. Iar aici va fi punctul B de coordonate, deci minus 3 pe 2 și 0. Graficul funcției este dreapta care trece prin aceste două puncte, intersectând astfel axele în punctele A și B. Acesta este, deci, graficul funcției F. Odată ce am stabilit și am reprezentat graficul funcției, observăm și triunghiul care se formează între acesta și axele de coordonate, triunghiul AOB, un triunghi dreptunghic în O. Iar pentru a afla area acestui triunghi, trebuie să folosim formula pentru area triunghiului dreptunghic, respectiv area triunghiului AOB, care este dreptunghic, va fi catetă ori catetă supra 2. Catetele noastre sunt OA și OB, totul supra 2. Egal în continuare cu lungimea segmentului OA este lungimea de la 0 până la 3, adică este de 3. Și atunci vom avea 3 ori OB, lungimea segmentului OB este lungimea de la 0 până la minus 3 pe 2, adică 3 pe 2 sau 1,5. Totul supra 2. Egal în continuare, 3 ori 3 pe 2, adică 9 pe 2, totul supra 2, care înseamnă 9 supra 4. Aceasta este area triunghiului format de graficul funcției cu cele două axe de coordonate.